Informația momentului, doamnelor și domnilor, vine de la Curtea Constituțională a României, care, atenție, aprobă reforma pensiilor speciale. Bianca Ogarcă ne dă toate informațiile. Bianca. Este informația momentului. În urmă cu scurt timp s-a încheiat ședința CSR, iar judecătorii Curții Constituționale au decis că proiectul de lege inițiat de către guvern pe pensiile speciale în rândul magistraților este constituțional. Este constituțională această reformă. Știm foarte bine că a fost depusă o sesizare în acest sens de către cei de la Curtea Supremă. Mai apoi se discuta și despre o trimitere a proiectului la Curtea de Justiție a Uniunii Europene, astfel încât oficialii de acolo să decidă dacă până la urmă acest proiect de lege respectă dreptul Uniunii Europene. Ca atare, putem spune că toate modificările ce au fost propuse la aceste pensii speciale din rândul